Salut, sunt șef Florin. Vreau să-ți arăt o rețetă de restaurant gătită acasă, foarte ușor, foarte simplu și la îndemână. Tortellini, tortelloni, ravioloni. Și avem nevoie de prietenul la nădejde, robotul nostru de bucătărie, suedezul Electrolux. Hai să ne apucăm. Avem aici cântărite 300 de grame de făină, 3 ouă. Punem pe viteza 2 și lăsăm să obținem aluat. Hai să vă arăt ce se întâmplă aici. Vedeți că în momentul acesta aluatul se leagă și în momentul în care se omogenizează putem să îl oprim și să montăm adaptorul de pastă. Lucrăm foarte puțin aluatul și lăsăm puțin să se odihnească, timp în care facem umplutura de fructe de mare. Scoicile prefierte, câțiva creveți, o legătură spălată de pătrunjel, 2-3 căței de usturoi, ulei de măsline, bâs. Trebuie să adăugăm puțin pe smet cât să se întărească, să nu se spargă aluatul la fiert. Bun. Punem oala de apă la fiert și să întindem aluatul de paste. Vă recomand să laminați aluatul de paste. Trebuie întins până când acesta devine omogen și ușor plastifiat. Când pasta e bună, suedezul cântă! Ok. Avem umplutura de paste. Pentru că vrem să facem o pastă mai mare, să punem mai multă umplutură. Un ou bătut pentru lipirea aluatului. Și chideți cu grijă să nu rămână aer la interior. După aceea puteți să-i dați tot felul de forme. De exemplu, să uniți lipitura din spate, să faceți o bordură, să vă arăt și un fagotini cel mai bine. Pare că arată foarte bine. Senzație cum arată. Hai să dăm drumul și la sos, foarte rapid, foc mediu, un fier de ulei de măsline, un cub mic de unt, 2 căței de usturoi, câțiva creveți, 2 frunze de salvie. Vreți să vedeți ce frumos e în sos? Hai să vă arăt. Cam asta e sosul. Ce senzațional. Și când îi punem și apa de la paste, vom obține un sos foarte cremos. Ok. Punem pastele la fiert. Hai la băiță! Undeva în jur de 4 minute pastele sunt fierte. Oprim sosul. Foarte puțină coajă de lămâie. Și punem pastele în sos. Cu tot cu apă. Este foarte important să punem și apă în care a fiert pastele, pentru că are făină și asta o să ne lege un pic sos. Adăugăm parmezan și stop! Wow! Wow! Și acum să montăm. 1, 2, 3, bineînțeles tot ce avem în tigaie, vedeți, și sos. Ce arată senzațional! Senzațional! Trebuie să o vedeți și voi, trebuie să o vedeți. Cam asta e. Tortelloni gătiți cu ajutorul meu de bucătar suedez. Vă urez spor la gătit! Aha, nu-ți fierbe apa? Păi dacă n-ai dat like și subscribe,